If you close your eyes. Este Yellow Wolf, iar acesta este un episod de Skywars. Așa că haideți să-i dăm drumul și să vedem ce putem face aici. E nice, chiar fac. Dă-mi sabie, te rog frumos. Mulțumesc. Mi-ai dat-o și bun. Bun. De asta n-avem nevoie. Am deja una. Trebuie să mergem pe insulă. Ieși acasă. Te rog. Rectus Maximus, my friend. Puneți voi cu mine? Cine se voi? Ce avea pe aia să faci? Nice. Fuck, dacă credeam, eram chiar pus. Te rog, ajută-mă să nu cad, că ultimul retardat. Să mă fac de râs. Înapoi. Și apoi pe... Unde? Trebuie să joc până pe insula aia. Te rog, nu mă dă, Nu. Opa. Timp. Gata, am ajuns. Mama, ăla e full de Nu, dar să te bate tot. Nu. It's okay to be gay. Păi, cu shift-ul, da? Ok, bine. Băi, nu. Bă, domn. Mă dă ăsta jos, chiar prost. Fire s-a speriat ce trebuie mie frățicu. Hai, dacă te sugeți mai. Five. Stai, bă, tu. Stai. Serios. Nu putem să campezi și okay? În fine. Haideți să mai jucăm încă unul. Scriem slash hub. Ok. Și oh my god, aici skill lobby, că doar nu... Da, eu am uitat că puteam să dau direct de chestia aia, să mă uit încă unul, dar... Ce știe Darius? Nu știu, da. Doamne, deci e așa de mare lag aici. Deci că... Hai tot un insane, și la insane niciodată noroc pentru mine frică să mă duc în mijloc, dar... Hai să-i dăm unul. Da, și am putea să vă zic că haideți să strângem 5 like-uri, cred. Hai, dacă strângem 5 like-uri, sunteți foarte tari. Bun, o ară pe power 3 direct, nice. Ok, doar o cască, like... Oh, bun, full iron.
am dat jos pe ăla. Nu l-am dat jos. Ia de aici, pretearăș. Cred că ar avea ceva cu crackback, pentru că, sincer, mă gândesc și eu așa că nu prea ai cum să dai halul ăla. Dar, da. Ce să zic? Cam atât și cu acest episod. Eu am fost eu, Fiorel, ne vedem data viitoare.